Bună seara și bine ați venit la o nouă emisiune din seria Aventuri în jurul lumii. De data aceasta aventurile nu o să fie chiar în jurul lumii, o să fie ceva mai aproape, la vreo 15-20 de kilometri de locul unde ne aflăm, chiar și mai aproape, e vorba de aeroportul Henri Coandă. În ultimile câteva veri, presa întotdeauna a fost plină de relatări, de imagini, de asemenea social media a fost plină de poze cu cozi interminabile la trecerea frontierei la aeroportul Henri Coandă. Evident, toată lumea s-a întrebat, s-a oripilat ce se întâmplă, de aceea l-am invitat în seara aceasta pe domnul Vali Iordache, director relații externe în cadrul companiei Aeroportul București, care, mă rog, nu știu dacă știți, dar împreună sunt atât Băneasa cât și Otopeni în aceeași companie, mă rog, Aurel Vlaicu și Henri Coandă, cum ni se spune mai nou, și să ne spună dacă aeroportul Otopeni este depășit sau nu. Bună seara, în primul rând, mă bucur că sunt aici alături de dumneavoastră și în fața telespectatorilor. Nu, depășit e un cuvânt mult prea dur. Și de ce spun lucrul ăsta? Capacitatea aeroportului Henri Coandă în momentul ăsta poate face față fără probleme unui trafic semnificativ mai mare decât cel înregistrat. Mă refer la cele 13 milioane de pasageri pe care le vom înregistra anul acesta, pentru că către această cifră ne îndreptăm. Să nu fie de ghinion. Nu e neapărat cu ghinion, pentru că după 13 o să vină foarte curând 14 și dacă nu chiar și 15 într-un an, un an și jumătate. Deci creșterea anul ăsta e de peste 20% până acum. Foarte mare, este peste orice previziuni făcute și la nivel european și mondial, dar nu ăsta este motivul pentru care, sau nu ăsta este motivul principal pentru care înregistrăm această aglomerare de la orele de vârf. Pentru că, de fapt, aici este punctul critic. Orele de vârf, mă refer la orele de dimineață în special, și asta înseamnă chiar începând cu ora 4 până către ora 8, atunci se înregistrează aglomerările, mai sunt anumite aglomerări și după amiază, atât pe sosiri cât și pe plecări, de asemenea mai este vârful de seară numai pe sosiri, dar cele mai mari cozi și cele mai multe probleme cu aglomerarea le avem la orele de vârf de dimineață. De ce? Tocmai în aceste ore de vârf de dimineață, pentru că sunt ore foarte favorabile pentru companiile aeriene care merg către vest, în special, pentru companiile aeriene care doresc să facă mai multe curse într-o singură zi și nu-ți poți programa o decolare la ora 2, pentru că e foarte greu unui pasager să vină la ora 2 la aeroport, așa că o programezi în primele ore ale dimineții. Ei bine, toate companiile aeriene s-au gândit la lucrul ăsta, aeroportul era deja aglomerat la aceste ore și toate noile sloturi au venit la aceste ore. Aeroportul, nefiind un aeroport coordonat, nu avem tehnic, legal, prin reglementări, nicio posibilitate să le spunem companiilor aeriene nu puteți veni să operați la ora aceasta. Ce înseamnă un aeroport coordonat? Un aeroport coordonat este un aeroport în care nu poți obține un slot, deci slot este acel interval orar în care poți ateriza, respectiv decola pe un aeroport. Deci nu poți obține slot decât dacă este liber, decât dacă aeroportul îți spune da, poți să operezi în intervalul acesta de timp, îți pot asigura pistă, îți pot asigura poziție de parcare, am capacitate de terminal suficientă, iar agenții de handling care își desfășoară activitatea pe aeroport și pe care tu îi poți angaja să îți asigure anumite servicii, mă refer aici și la catering și la refilling, nu numai la handling-ul de bagaje și pasageri, ei bine, și aceștia au capacitatea să îți oferă serviciile respective. Astfel încât pe un aeroport coordonat, cum e să zicem Londra sau Paris sau New York, JFK, acolo un slot devine foarte important pentru compania aeriană. Un slot la oră bună pe un aeroport mare este foarte greu de obținut și chiar se practică un fel de vânzare a sloturilor. Vânzare nu înseamnă la tarabă, ci înseamnă niște negocieri și se ajunge la milioane de dolari un slot favorabil pe aeroportul din New York, de exemplu. Deci în Otopeni încă nu se vând sloturi. În Otopeni nu că nu se vând sloturi, pentru că nu ăsta este interesul să vindem sloturi. Nu, oricum, nu noi le-am vinde, ci ar fi o tranzacție de fapt între companiile aeriene, ci în Otopeni încă înregistrăm această aglomerare pe orele de vârf. Suntem conștienți, pe de o parte, că trebuie să majorăm capacitatea de procesare, dar suntem la fel de conștienți de faptul că oricât am mărit capacitatea de procesare, se va face ceva mai mult loc și vor veni și mai multe operări pe același interval orar. Și trebuie să precizez că niciun aeroport din lume nu este proiectat să funcționeze numai la orele de vârf și nu este proiectat cu o capacitate
pentru cererea de la orele de vârf. El trebuie să funcționeze la o capacitate rezonabilă, astfel încât pe întreg parcursul zilei să poată oferi servicii de calitate rezonabilă, dacă nu de calitate foarte bună. Astfel că pe Otopen, dacă vreți servicii foarte bune, să spunem, se poate opera la orele 11, la orele 12 decolarea, de asemenea undeva la 5-6 seara aterizarea. Sunt companii care țin și la acest aspect, nu o să dau nume acum, sunt companii care au ieșit cu intenționat din aceste sloturi, din aceste zone aglomerate și au intrat cu sloturile lor în niște perioade mult mai relaxate, astfel încât, de exemplu, spre Doha sau spre Lisabona se poate zbura în condiții foarte bune cu anumite companii aeriene. Am înțeles. Deci, cam care ar fi, să zic, capacitatea limită ca număr de pasageri a Otopenei? Deci a spus că la 13 milioane sunteți încă ok. Suntem ok. Trebuie precizat aici că, ok, putem ajunge la 16, 17, 18 milioane de pasageri procesați fără probleme dacă reușim să întindem aceste vârfuri. Le putem recomanda, desigur. Spune, domnule, nu mai puteți să zburați la 6, zburați la 9. Da, decizia o iau companiile aeriene fără să țină neapărat cont de ce le spunem noi. Ei bine, în aceste condiții sunt eforturi constante de a mări capacitatea de procesare. Sunt două zone critice în momentul de față. Nu mă refer la check-in, pentru că acolo compania răspunde de a-și asigura serviciile de check-in prin direct sau prin intermediul agent de handling, ci la controlul de securitate și la controlul de frontieră. Dacă la controlul de securitate cerințele sunt ceva mai, să spunem, mai aspre decât acum 5, 6, 7 ani, toată lumea vede care este situația din punct de vedere securitate pe plan mondial și automat controlele sunt ceva mai riguroase pentru că astea sunt cerințele, iar noi am dublat numărul de puncte de control de securitate, inclusiv punctele de control dedicate, să spunem, pentru VIP, dedicate pentru echipaje, le-am alocat pentru controlul pasagerilor, astfel încât să se treacă cât mai repede de acestea. Ajungem la zona de frontieră. Ei bine, la zona de frontieră este un pic și mai dificil. De ce? Aeroportul a fost proiectat și construit pentru a opera în regim Schengen, non-Schengen. Pentru că acestea au fost cerințele practic legale la momentul la care s-a proiectat noul terminal de la Otopeni. Ei bine, încă n-am intrat în Schengen, nu știm dacă vom mai intra sau dacă vom mai avea în ce să intrăm. Cert este că dacă ne uităm pe datele de trafic, peste 70% din pasageri merg către destinații din interiorul spațiului Schengen. Sper să nu mă înșel, cred că e vorba de 80%. Deci acești pasageri, teoretic, n-ar mai fi trecut prin controlul de frontieră. Ei bine, n-a fost de ajuns. Deci odată că procesăm de 3-4 ori mai mulți pasageri decât a fost proiectat. Au fost aceste cerințe de la Uniunea Europeană și nu numai, care impun un control mult mai riguros al documentelor de călătorie, al documentelor de identitate la frontieră. Am măsurat în teren dacă cu acum 3 ani, să spunem, era suficient să arăți o carte de identitate și să treci. Ei bine, acum această carte de identitate este scanată, este trimisă, informațiile sunt trimise în 3 servere. De acolo sunt verificate, se vine înapoi, se validează și pasagerul poate să treacă. Avem o trecere de la 2 la vreo 40 de secunde timp de control pentru un singur pasager. Ei bine, în condițiile în care și traficul crește cu 20% pe fiecare an, în condițiile în care timpul de control a crescut de zeci de ori, întâmpinăm aceste situații la care nici nu ne gândeam teoretic acum 4-5 ani, când controlul de frontieră era foarte relaxat. Ei bine, și aici, pe zona de control de frontieră, am mărit constant numărul de ghișee de control. Chiar astăzi am anunțat 2 noi ghișee, deci 4 noi puncte de control de frontieră pe sosiri. Se lucrează la mărirea semnificativă a numărului de ghișee de control de frontieră pe plecări, pentru că dacă la sosiri poți să mai întârzi 10 minute, la plecări să pierzi avionul. Deci punctul critic este fluxul de plecări. Sunt companii care închid ghișeul de check-in poate puțin prea târziu și pasagerul nu mai are timp să treacă prin aceste controle și riscă să piardă sau chiar pierde avionul. Nu s-a mai întâmplat în ultima vreme, dar au fost acum mai puțin de un an situații în care erau zeci de pasageri zilnic care nu mai ajungeau la avion. Acești pasageri aveau check-in-ul făcut, deci automat trebuiau să-și cumpere un alt bilet pentru că erau la o companie low cost, nu puteau fi rerutați, nu puteau aștepta o altă cursă, ci trebuiau să revină în țară, între ghilimele, să revină, să-și cumpere un alt bilet pentru o altă zi și să poată pleca acolo. Iată, deci, ce înseamnă acest cumul de factori
care vine să îngreuneze activitatea pe zona aceasta, în special de control. A, deci, până la urmă, ați încercat să rezolvați cât de cât situația prin introducerea mai multor. Practic, asta înseamnă o mărire de capacitate și pe zona de control de frontieră, capacitatea a crescut cam de 2 ori și o să crească cam de 2,5 ori în total față de acum un an și ceva. Mi-a cam că la sosiri s-a băgat acolo unde ar fi trebuit să fie granița Schengen. Da, acolo s-au modificat fluxurile astfel unde trebuiau să fie ghișeele de control de frontieră Schengen. Acum se face un control de frontieră pe un flux. În zona cealaltă unde erau deja ghișee, s-a mărit numărul de ghișee, se face și acolo control de frontieră, astfel încât pasagerii să intre cât mai repede în țară. Evident, și acum, și există nemulțumiri, sunt foarte multe curse și pe perioada nopții, mă refer după orele 22, 30, 23, chiar către miezul nopții, vin foarte multe curse simultan. Evident că nici agenții de handling nu au capacitatea să facă față la toate aceste curse, să aducă toate bagajele în timp, astfel încât, iar și aici înregistrăm reclamații cum că s-a așteptat sosirea bagajului 30, 40, 50 de minute după sosirea avionului, ceea ce nu este foarte bine, dar la fel este aceeași situație ca și la plecări dimineața, foarte multe curse și agentul de handling nu-și poate dimensiona personalul pentru traficul extraordinar de mare din 2 ore din noapte și în rest să-i țină și să nu aibă mare lucru de făcut. Acum cam cât se stă la coadă, să zic, dimineața? Timpii cei mai mari calculați chiar pentru zilele acestea care au fost într-adevăr de foc au urcat către 40 de minute. Aici mă refer la timpul de așteptare din momentul în care te așezi la coada de la controlul de securitate și până când treci și de controlul de frontieră. Adică acolo unde dumneavoastră coordonează, mă rog, aveți controlul. Acolo unde avem controlul, fără să avem controlul asupra efectiv a controlului de securitate sau de frontieră, ci doar a organizării, să spunem, cozilor și zonelor de așteptare. Deci aici s-a ajuns la limită către 40 de minute. Dacă mai adăugăm o posibilă așteptare de 20-30 de minute la check-in, iată că trecem deja de o oră timp total de așteptare. Asta este și motivul pentru care prezentarea cu 2 ore înainte de zbor o considerăm practic obligatorie și am și recomandat pentru cursele care decolează în intervalul acesta de dimineață între 5 și 8 ore de decolare ca pasagerii să vină chiar cu mai mult de 2 ore înainte. Desigur că am solicitat și companiilor aeriene să deschidă ghișeele de check-in mai devreme, că altfel degeaba vin pasagerii. Este și politica fiecarei companii să respecte sau nu această cerință. Cele mai multe au înțeles și astfel încât am ajuns cu toții la o înțelegere, iar un pasager care reușește să vină mai devreme, să treacă relaxat prin toate cozile fără stres, o să ajungă ceva mai devreme și în zona de îmbarcare, unde poate să se relaxeze înainte de zbor. Da, exact asta mi s-a întâmplat. Mi-a cam de prima oară când ați dat un comunicat oficial, mă rog, și a fost preluat de toată presa că a venit mai repede, a venit cu 2 ore înainte, am venit, nu mai știu, cu 2 ore mai înainte și era închis check-in-ul. Și nu era închis check-in-ul. Adică mă uitam la check-in, da, mai veni să vedem 2-3. Sunt companii care au trecut la ghișeele deschise pentru mai multe curse și aceste ghișee sunt deschise și quasi permanent. Așa că mă refer la companii nu numai tradiționale, ci și low cost, care asigură astfel un flux destul de bun de multe curse, gen exact. Cele care au bazele exact. La București. Companiile cu baze la București, dar și companiile mari care în anumite alianțe care își permit să țină câteva ghișee și dacă nu este oră de vârf, totuși au pe cineva acolo și poți să mergi să-ți faci formalitățile premergătoare zborului. Începuse să vorbesc de niște numere. 13 milioane probabil anul ăsta. Cam care a fost această creștere care a surprins pe toată lumea? Da, creșterea a fost destul de substanțială pentru că vorbim de vreo aproape 9 milioane cu 2 ani în urmă, vorbim de 11 milioane anul trecut, 11 milioane fără câteva sute mii de pasageri și vorbim de probabil peste 13 milioane de pasageri în acesta. De ce spun peste? Pentru că pe 6 luni am avut deja 5 milioane 900.000 de pasageri. Iar pe primele 6 luni conțin lunile februarie și martie, care sunt tradițional cele mai slabe. Ultimele 6 luni conțin iulie, august, septembrie, care sunt cele mai aglomerate din timpul anului. Practic, traficul în iulie, august este dublu față de februarie sau martie. Plus decembrie, care, plus decembrie, care este destul de mare și el, dar nu este la nivelul celor 3 luni de vară, să spunem, de fapt, care încep din iulie. Iunie este o lună ceva mai slabă, de exemplu, decât septembrie. Și ce a adus acest aproape 2 milioane de oameni în plus pe an?
Bine, e un business. Hai să nu uităm că totuși aviația este un business. 2 milioane de pasageri în plus înseamnă niște bani care vin nu numai către aeroport, care vin către companiile aeriene, care vin către comunitatea locală, care vin către statul român sub formă de impozite și sub formă de dividende și așa mai departe. Deci este un business care merge. Businessul aviatic merge, businessul aeroportuar merge foarte bine chiar, mai nou și companiile merg foarte bine, nu toate, dar este ceva care se dezvoltă și care trebuie ajutat să se mențină, să se dezvolte și trebuie să facem noi toate eforturile, chiar dacă asta înseamnă să facem cât mai repede un terminal înainte de a trece la acel program de dezvoltare strategică pe care îl avem de prin 1999. Fost unul dintre cei care l-au văzut și care chiar au pus câteva virgule la acel document la momentul respectiv. Ei bine, până vom reuși să facem ceva cu acel program, care este totuși în curs, este posibil ca pe zonele disponibile să construim sau să închiriem sau să cumpărăm, pentru că există și aceste variante, un nou terminal, astfel încât să venim cu un aport puternic de capacitate aeroportuară și să putem să mai mergem câțiva ani fără să avem un stres special, domne, iar o să am aglomerație, cum fac față și toate celelalte. Desigur, luăm în calcul la limită și coordonarea sloturilor, că vorbeam la început, este o manieră care poate fi aplicată temporar, care poate fi aplicată doar pe anumite intervale ale zilei, astfel încât doar la anumite ore din zi să nu permitem să mai opereze altcineva decât dacă se face loc, indiferent cum, dacă pleacă cineva sau dacă mărim noi capacitatea. În rest, pe restul zilei să se poată opera fără probleme. Da, cum luați această decizie? Puteți să luați fără... Nu este foarte ușor de luat. Trebuie luată și în cooperare cu companiile aeriene, cu asociațiile companiilor aeriene. Nu se poate face de azi pe mâine în niciun caz și chiar dacă am face-o, cei care deja au sloturi la o anumită oră, aceste sloturi devin, conform legământărilor europene, sloturi istorice și nu te poți atinge de ele și nu le poți modifica decât cu vreo 5 minute pe an. Deci poți să deplasezi mai devreme sau mai târziu o companie cu maximum 5 minute, mai mult de atât nu se mai poate decât cu acordul lor expres. Deci, pe plan mondial sunt de două ori pe an sunt niște reuniuni, conferințele de orarii sau de sloturi, unde se discută exact aceste aspecte, unde companiile și aeroporturile cad la înțelegere cum să se opereze astfel încât toată lumea să fie mulțumită. Noi, nefiind aeroport coordonat, nici măcar alocarea de sloturi nu facem, așa cum făceam acum 20 de ani, de exemplu, când încă mai puteam, acum fiind Uniunea Europeană, nu mai avem loc să facem așa ceva. Ei bine, trebuie să facem față noilor cerințe și companiilor care vin, e foarte bine că vin, numai că vin toate la aceeași oră. Sau aproape toate. Aproape toate. Am fost anul ăsta la câteva lansări și chiar asta ziceați că vă mulțumesc că da, nu veniți la 6 dimineața. Le-am mulțumit că sosesc la ora la care toată lumea pleacă și pleacă la ora la care toată lumea este relaxată. Și toată lumea este mulțumită și noi suntem mulțumiți și compania aeriană e mulțumită pentru că altfel operezi când n-ai niciun stres de slot și de asemenea pasagerii sunt foarte mulțumiți pentru că trec prin aeroport așa cum treceau acum, să spunem, 20 de ani când am deschis noul terminal de la Otopeni, care între timp nu mai e chiar așa de nou. Și toată lumea era foarte relaxată și totul era foarte frumos și aerisit și liniștit. Și acum este, dar nu la orice oră din zi. Eu am zburat în prima zi în care s-a deschis nouul terminal. Și era totul perfect, arăta super, mă rog, arăta foarte diferit de cel vechi care atunci săracul, mă rog, între timp ați mai îmbunătățit și pe acela, dar atunci săracul avea niște neoane, chioare, era vai de steaua lui, foarte gri și ăsta deodată arăta ca, mă rog, o chestie extraterestră. Era extraterestru și nu numai, chiar a creat o bună impresie și echipajului primului avion care a venit și care era uimit de cum poate să arate un aeroport, pentru că arăta foarte bine chiar față de aeroporturile din Occident, care apucaseră să se uzeze, să spunem. S-a uzat și acesta destul de repede, astfel încât acum când mergem și îl comparăm cu terminalul deschis în 2012, mi se pare vechi. Ei bine, cel din 2012 încă arată foarte bine. Da. E altă tehnologie, este mult mai aerisit, spațiile sunt mult mai ample, nu mai este nici acesta încăpător, o să vedem cum facem să ne extindem.
Da, și mi-aduc aminte de asemenea că, mă rog, aeroportul era într-un mare fel, dar cei de la check-in nu prea știu ce să facă. Și eu zboram la Sarajevo. Și biata fată îmi punea pe bagaj LJU, Ljubljana. Și ziceam, nu LJU, SJJ. Și mai încerca o dată și ieșea Zagreb, zic, nu Zagreb, SJJ, Sarajevo. Da, era cumva din aceeași zonă geografică măcar. Da, nu contează, am trimitat bagajele pe undeva, pe un Balcan. Da, acum totul este mult mai informatizat. Și chiar glumeam cu colegii mei astăzi că sunt acele taguri mici de hârtie adezivă care se pun pe bagaje. Ei bine, acelea nu rezistă foarte bine pe bagajele foarte pufoase. Și chiar le spuneam, aveți grijă cu ce valize folosiți, pentru că uneori tagul ăla s-ar putea să zboare. E adevărat că se pun mai multe astfel încât să se evite pierderea bagajului, dar dacă pierzi acea etichetă, e mai greu să recuperezi bagajul. Trupuri. Da, știu. Am vorbit de pasageri. Încă mai e loc. Mă rog, nu la 6 dimineața, dar încă mai e loc. Pe tarmac mai e loc de aeronave? Suntem destul de la limită. Și cam câte aeronave sunt acum, să zic, rezidente în Otopeni? Nu am o cifră exactă, dar avem 44 de poziții de parcare. Deci sunt 44 care pot rămâne. Taromul, pentru că e compania națională și putem să pronunțăm numele fără probleme, Taromul își mai lasă peste noapte avioanele și pe alte, și pe alte aeroporturi. Sunt companiile low cost bazate pe Otopeni, care nu-și țin toate avioanele aici, nu neapărat peste noapte sunt toate aici, pentru că să nu uităm, un avion care stă pe tarmac cheltuie. Un avion în aer aduce bani. Deci regula este foarte simplă și e foarte bine aplicată, în special de la companiile low cost. Avioanele stau în aer, nu la sol. Da, și celelalte de altfel. Și aici trebuie să precizez că avem în lucru, să spunem, în procedură, construirea a patru noi poziții de parcare pentru aeronave, deci nu ne referim la patru parceluțe, ci la o zonă cu patru poziții de parcare aeronave, care va aduce o gură de oxigen până când vom reuși să extindem semnificativ platforma în cadrul programului strategic de care vorbeam ceva mai devreme. Dar acum, dacă mâine ar mai veni o companie și aici aș mai vrea patru locuri de parcare... Ar fi destul de dificil, pentru că suntem relativ limitați, mai ales în perioadele de vârf. Dacă apar și neregularități, deja devine dificil. Neregularitate poate să însemne o aeronavă care rămâne la sol din varii motive. Am avut acum câteva săptămâni un Boeing 777 care a stat ceva. Și a venit și un 747 după. A venit un 747 care să ia pasagerii. Dar un astfel de avion, care mai este și de mari dimensiuni, ocupă și mult spațiu pe platformă și creează niște dificultăți. Evident, avem și aici posibilitatea să folosim una din căile de rulare ca parcare pentru aeronave în anumite situații. Să nu uităm că în 2012, când am avut finala UEFA Europa League, una din căile de rulare a devenit parcare. Deci aveam un mare șir de avioane aliniate, zeci de avioane aliniate pe kilometri întregi, avioane care au adus suporterii din Spania, că întâmplător ambele echipe au fost atunci din Spania. Pentru Euro 2020 va fi aceeași opțiune? Pentru Euro 2020 probabil că va fi o opțiune foarte apropiată. Nu știu în momentul ăsta dacă vom avea o extindere semnificativă a pozițiilor de parcare până atunci, dar când ai un aport atât de mare de avioane care vin pentru o zi și pleacă, sau vin pentru o zi și jumătate și pleacă, chiar nu se apucă nimeni să construiască un nou aeroport ca să găzduiască temporar niște avioane, și atunci, într-adevăr, poți folosi o cale de rulare. Noi aveam o cale de rulare paralelă cu pista 2, care poate fi folosită fără probleme pentru parcarea sau avionilor. Poate și Băneasa, în ultimă instanță. Nu este nicio glumă. Băneasa a fost folosit în timpul finalei UEFA Europa League. Acolo s-a aterizat cu Boeing 747, Atletico Madrid a aterizat acolo, numai că procesarea nu s-a făcut prin terminal, ci s-a aplicat, la vremea încă se putea, s-a aplicat un control de frontieră la bord, adică documentele au fost verificate la bord și nu în terminal, pentru că deocamdată, și nu pentru mult timp, pot să o spun, este deschis numai terminalul de aviație generală, deci un terminal pentru business care are o capacitate de 50 de pasageri pe oră. Nu poți să operezi un avion de 200 de locuri printr-un
terminal de 50 de pasageri, ca să nu mai vorbim de un 747 care e dublu ca și capacitate. Ei bine, aici și aici este în procedură, mă rog, de achiziție și sunt etapele legale obligatorii, în procedură pentru renovarea pe interior acestui terminal, pentru că pe exterior el a fost anvelopat, este hidroizolat, este vopsit, are tâmplăria deja la locul ei, suprafețele vitrate, practic trebuie doar făcut interior. Aici vorbim de instalații și, bineînțeles, de finisaj. Și, mă rog, se spune, noi am discutat, să zic, de niște momente de vârf care sunt neobișnuite, gen Euro 2020 sau FIFA Europa League, care se întâmplă o dată la câțiva ani. Da. Dar se va întâmpla ceva cu Băneasa, mai mult decât este acum? Băneasa, cum spuneam, se vor finaliza lucrările pe interior. Uh-huh. Acesta va redeveni un terminal de pasageri, probabil mai modern și mai elegant. El oricum este foarte elegant, a fost și la vremea inaugurării lui la începutul anilor 50, era o bijuterie. Ei bine, va fi un terminal elegant, probabil că va fi folosit de către companiile care își vor permite să plătească ceva mai mult pentru operarea acolo, pentru că să nu uităm, Băneasa este un terminal, un aeroport care este în București, este foarte aproape de centrul Bucureștiului, este foarte pretabil pentru cei cărora le dă mâna să plătească un ban în plus, dar să vină, să-și lase mașina în fața terminalului, de unde un valet să o preia și să le aducă atunci când se întorc, să-și facă un check-in la hotel, să aibă niște servicii care sunt undeva către clasa business, inclusiv terminalele, să interiorul terminalului să fie la un nivel de eleganță superior, asemănător terminalelor business. Din punctul ăsta de vedere, există o variantă în care îl putem amenaja, o variantă de lucru, în care îl putem amenaja ceva mai elegant decât aeroportul London City. Deci un aeroport care e în mijlocul orașului, unde chiar operarea avioanelor se face pe niște proceduri specifice, pentru că unghiul de apropiere este mult mai abrupt decât la un avion obișnuit și nu oricine poate să aterizeze acolo, dar serviciile oferite sunt la un alt nivel, pentru că și drumul pe care îl faci de acasă la aeroport sau de la birou la aeroport este mult mai scurt și fiind un aeroport mult mai mic, traseele de parcurs sunt foarte scurte. Adică vorbim de câteva minute din avion până la mașina personală, vorbim de, să spunem, 20 de minute de când cobori din mașină să treci prin toate procedurile, prin toate formalitățile și să fii deja în avion. Asta este o variantă pe care s-a plecat inițial, varianta de City Airport, dar în măsura în care vor fi și anumite cerințe de operare care să spună ok, nu vrem atât de elegant, vrem capacitate mai mare, vrem să operăm aici, suntem dispuși să plătim mai mult, noi, compania X, suntem dispuși să plătim mai mult și pentru pasageri și pentru operare, dar vrem să fim noi pe acest aeroport, atunci o să putem să discutăm și chiar să amenajăm terminalul astfel încât să fie în concordanță cu cerințele respective. Dar exista deja discuții cu operatorii din Otopeni? Cu operatorii din Otopeni au fost anumite tatonări, au fost discuții la modul general. Deocamdată trebuie să îi poți și arăta cuiva, uite, am terminat studiul de fezabilitate, am terminat partea de proiect, hai să vedem cum finalizăm acest proiect ca să trecem la lucrări. Uh-huh. Încă nu suntem acolo, dar nu suntem departe. E interesant, pentru că Băneasa în ultimii ani a fost de fapt un aeroport low cost. Acolo zburau numai low costurile. A fost un aeroport low cost și un deceniu aproape. Cel a fost un aeroport funcțional low cost până când traficul low cost a devenit atât de mare încât nivelul de servicii a căzut foarte mult. Da, era îngrozitor. Și devenise un coșmar să folosești acest aeroport, care și mie și colegilor mei ne este foarte drag. Deci discutăm de două aeroporturi care sunt sub aceeași pălărie, sunt două aeroporturi surori. Să nu uităm că Băneasa este al doilea cel mai vechi aeroport din lume, să nu uităm că la Băneasa s-a înregistrat în registru primul zbor business din lume. Era vorba de un, mă rog, se spune că era cioban, era un fel de om de afaceri, de fapt, care trebuia să ajungă undeva la Brăila și a luat avionul de la Băneasa până la Galați, că la Brăila nu era aeroport, la Galați era. Da, era. Da, și, ei bine, ăsta este un anumit tip de aeroport. Otopeniu, cu viitoarea dezvoltare, va fi un aeroport într-adevăr mare. Hai să vorbim de viitorul acesta. Ce conține planul? Cum va arăta Otopeniu peste
Câți ani, de fapt? Noi sperăm să fie mai puțin de 10. Uh-huh. Poate chiar și semnificativ mai puțin decât 10. Aeroportul va avea centrul de greutate mutat către est, către zona dintre cele două piste. Deci încolo spre autostradă. Spre autostradă, exact. Acolo se vor construi nu numai terminale de pasageri, ci și platforme, ci și un nou turn de control, ci și un centru business, parcări auto și tot ceea ce presupune un aeroport modern. Toate acestea, evident, vor fi noi. Nu se vor face terminalele toate odată. Adică nu o să venim cu un aeroport cu o capacitate de 30 de milioane de pasageri să-l construim dintr-o dată. Nici Dubai World Center. Nimeni nu face așa ceva. Desigur. Totul se face modular în funcție de necesarul de capacitate. Și evident că va rămâne funcțional multă vreme de acum înainte și actualul terminal. Abia atunci vom putea vorbi de două terminale, pentru că în momentul de față, chiar dacă noi avem două clădiri, una de plecări, una de sosiri, și le mai spunem câteodată terminale, vorbim de fapt de un singur terminal la Otopeni. Atunci, într-adevăr, vom vorbi de terminalul 2 de la Otopeni și sperăm să fie cât mai rapid. Este și o procedură de expropriere care trebuie definitivată și aici s-au mișcat puțin lucrurile. Sperăm să putem să avem această expropriere a terenului dintre piste ca să putem să ne extindem acolo. Deocamdată extinderea este blocată între ghilimele de faptul că nu suntem proprietari asupra acelui teren sau nici nu îl putem folosi sub o formă sau alta, concesiune sau alta formă. Dar așa cam când estimați că ar începe ceva lucrări? Aici o să vă spun ceva incomod. Suntem în România. Suntem obligați să facem niște etape legale, să parcurgem niște etape legale de licitație pentru fiecare dintre fazele acestui proiect. La fiecare dintre fazele acestea, cineva poate contesta și îți poate prelungi procedura cu 6 luni, un an sau chiar mai mult. Atâta vreme cât legislația nu va ajunge să sancționeze pe cel care contestă de dragul de a contesta, tot ce înseamnă lucrări mari de infrastructură, și aici deja vorbesc un pic mai mult decât domeniul meu, tot ce înseamnă lucrări mari de infrastructură vor fi în continuare contestate și vor fi întârziate. Iată unde suntem acum cu tot ce înseamnă infrastructura, vorbim și de autostrăzi, vorbim și de aeroport. Există permanent și la Băneasa a fost contestată una din etapele de care trebuie parcurse pentru modernizarea terminalului și suntem obligați să respectăm toate aceste cerințe, să așteptăm termene peste termene, astfel încât să putem relua procedura sau să putem continua procedura sau cel puțin să o putem relua. O astfel de contestație îți poate bloca activitatea pentru luni sau ani de zile, pentru un anumit proiect. Și Băneasa în cam când ar fi gata, să spunem? Băneasa este în aceeași situație în care teoretic ar putea fi gata dacă totul ar merge foarte bine și totul s-ar mișca foarte rapid și n-am avea contestații pentru cine știe ce motive, am putea, estimez eu, ca unul care la un moment dat s-a ocupat și de investiții pe aeroport, că s-ar putea finaliza undeva la sfârșitul anului viitor. Dar din păcate este un termen optimist. Lucrările nu sunt de mare amploare, dar nu asta este important, ci faptul că etapele pe care trebuie să le parcurgi sunt exact aceleași ca și cum ai construi o centrală nucleară. Ok, și deci atunci să spun terminalul 2 e un vis un pic mai îndepărtat. Ce ne facem dacă ajungem la 15 milioane? Este milioane. Acel proiect de care am amintit întreagă puțin mai devreme. Vorbim de acel terminal pe care îl putem închiria, cumpăra sau construi în imediată apropierea actualelor terminale. S-a fost desființată organizarea de șantier a constructorului care a făcut terminalele actuale și contract care s-a încheiat și pe acel teren liber destul de mare se poate amplasa un terminal la nord de terminalele actuale, deci șirul de terminale care începe cu terminalul prezidențial, sosiri, plecări. A, deci spre către Ploiești. Către Ploiești. Da. Deci în continuarea noi aripi, noi zone de check-in de la plecări. Da. Hai să vorbim și de conectarea acestui aeroport de București. Ce se întâmplă cu celebrele metrouri, căi ferate? Aici este un subiect pe care noi îl controlăm ceva mai puțin. Dacă avem întâlniri periodice la nivel de conducere cu cei de la metrou, cu cei de la CFR, cu cei de la minister, deciziile și lucrările nu le facem noi. Noi suntem pregătiți ca lucrările să se poată face
pe terenul nostru, pentru că vom avea și gară, vom avea și stația de metrou, probabil ceva comun, undeva sub parcările actuale. Și aici vom avea o problemă. Vom închide temporar una din parcări, ceea ce va crea niște dificultăți. Da, și parcările auto sunt la rândul lor o problemă. Ei bine, noi sperăm să se întâmple foarte repede. Suntem conștienți că nu se poate face foarte repede nimic, decât dacă una dintre aceste societăți, mă refer la ori la CFR Infrastructură, ori la metrou, vor reuși să facă aceste lucrări mai mult sau mai puțin în regie proprie. Mă gândesc la regie proprie, în special pe zona de CFR, pentru că de la gara, de la halta Odăi până la terminalul de pasageri sunt, cred că, 1,5 km. Ei bine, aici o lucrare de un tronson de cale ferată care să subtraverseze DN1 și să ajungă la terminal nu este o lucrare fantastic de mare, dar ar asigura o legătură feroviară între aeroport și Gara de Nord într-un termen destul de scurt, undeva sub 20 de minute. Deci este fezabilă. O să vedem dacă o să putem vorbi despre ea ca ceva realizat într-un an, 2-3 de acum încolo, pentru că actualul punct de oprire aeroport, care se află undeva la nord de Otopeni, este incomod pentru că implică transbordarea. Ori transbordarea în niște microbuze care să te aducă până la aeroport te fac să renunți la acest mijloc de transport și chiar de la Gara de Nord foarte mulți pasageri preferă să ia un autobuz care este mai comod pentru simplul fapt că merge direct și nu trebuie să mai transferi bagajele dintr-o parte în cealaltă. Mai există acum, că nu mai știu, mai există trenuri spre acest punct de oprire? Da, mai există, dar numărul de pasageri este destul de redus. Eu locuiesc în Otopeni și mai trec pe acolo și constat că și dintre pasagerii care coboară acolo, o bună parte sunt localnici, nu sunt oameni care merg la aeroport. Este o conexiune feroviară care, neavând acest ultim tronson și care implică, de fapt, această transbordare cu microbuzul, nu are succesul pe care ni l-am dorit. Da, de-aia nu l-am luat niciodată. Eu, mă rog, aproape lunar zbor în Otopeni, da. Nu, niciodată, nici măcar nu mi-a trecut prin minte. Adică știam că undeva departe... Este o facilitate faptul că avem punct de vânzare de bilete în aeroport, de acolo îți poți cumpăra un bilet pentru orice destinație din țară, că odată ajuns la punctul de oprire și ai urcat în tren, ajungi la Gara de Nord de unde poți lua un tren către orice altă destinație, nu este ceva avantajos pentru bucureșteni. Dar care e statutul acum, statusul, de exemplu, la calea ferată? S-a intrat în licitații? S-au luat... Nu am informații pe zona asta. Am înțeles. Deja am fost în ultimile deocamdată, întâlniri, să zic, comune. Da, deocamdată pentru noi și pentru faptul că este foarte ieftin, mijlocul de transport situat pe locul 2 este taxiul, pentru că pe locul 1 sunt mașinile personale. Deci foarte mulți pasageri vin cu mașina personală și își lasă mașina la aeroport, pe parcările pe termen lung, care și acestea sunt supraaglomerate, sau alții vin cu taxiurile care suntem renumiți deja prin faptul că taxiurile din România și din București în special sunt foarte, foarte ieftine. Uh-huh. Poate nejustificat de ieftin. Corect. Sunt, cred că, cel mai ieftin în Europa și la Bulgaria erau mai, mă rog, la Sofia erau mai scumpe. Vorbeam de taximetre. Au existat acele chiar și momente tragice în ultimii câțiva ani. Da, vorbim de o moment tragic din 2012. Ce s-a întâmplat între timp? Care este acum sistemul? Mă rog, după aia, nu mai știu, nu mai aveau voie să intre taximetre decât care aveau un anumit... Da. O să trec foarte repede prin aceste etape. A fost un moment... Bine, s-a instituit sistemul de taxi la comandă, care este încă funcțional, dar funcțional cu dificultățile de rigoare, pentru că îți comanzi un taxi, trebuie să aștepți să vină, respectivul taximetru trebuie să ajungă de acolo de unde este și trebuie să spun că tot Otopeni și tot cartierul de nord din Otopeni este plin de taxiuri parcate în așteptare de comenzi, ceea ce îngreunează circulația în zonă. Așa. Ei bine, avem aceste taxiuri la comandă și acea interdicție de care menționați era de fapt o prevedere legală obligatorie pentru toate taxiurile. Era în legea taximetriei, în legea 38, era foarte clar stipulată, numai că aceia care dădeau autorizațiile nu verificau acest lucru, în timp ce noi atunci când am solicitat
toate documentele pentru a aloca fiecărui șofer și fiecărui taxi un ecuson de acces în zona de control a securității aeroportoare, deci în zona imediată adiacentă terminalului, care este responsabilitatea acestui departament, a trebuit să ne dovedească faptul că respecte toate cerințele legale. Una dintre cerințele legale era ca să aibă portbagajul cu o capacitate minimă de 500 de litri, dacă nu mă înșel, și mai era o altă cerință, de-a dreptul hilară, erau două prevederi legale care menționau că toate trebuiau să fie înmatriculate în București și Ilfov. Legea s-a aplicat la nivel național, dar două articole coroborate prevedeau să aibă portbagajul de minim 500 de litri, să fie înmatriculate în București sau în Ilfov. Vorbim și de taxiurile de la Cluj. Evident că nimeni n-avea cum să respecte pe această prevedere legală. Ea a fost modificată între timp, a fost eliminată și prostia cu înmatricularea în anumite județe și partea de portbagaj. Cert este că mașinile, cele mai multe, inclusiv Loganurile, respectau această cerință de minim 500 de litri portbagaj. Înțeleg că cei care numai pe că, G, nu. Numai că anumiți taximetriști care își puneau rezervoarele acelea de gaz, petrol, el lichefiat, puneau modelul de rezervor foarte mare, care lua foarte mult din capacitatea portbagajului. Existau și rezervoarele care înlocuiau luata de rezervă și care nu modificau portbagajul. Ei, și a fost așa un mic șantaj din partea taximetriștilor, care au refuzat să mai vină și să se autorizeze și să ia pasageri. Între timp, situația a intrat în normal, pot să spun că sunt 3.000 de taxiuri autorizate care să vină să ia pasageri de la autopeni. Și pasul cel mai mare l-am făcut anul trecut, când am instituit, chiar în fața terminalului, o linie de taxiuri unde au acces numai taxiurile cu tarif minim. Uh-huh. Tariful minim fiind de 1,39-1,40 lei pe kilometru. Aici taxiurile vin la liber, bine, se așteaptă într-o parcare de așteptare, după care se aliniază și iau pasageri fără comandă, fără altceva, dar atenție, sunt taxiuri verificate și sunt cunoscute, sunt înregistrate și orice reclamație înregistrăm asupra acestor taxiuri, ca și asupra celor care vin la comandă, putem să luăm imediat măsuri. Dacă la taxiurile la comandă măsurile le cerem să fie luate de către compania de taximetrie, în cazul taximetriștilor care vin și se așează în linie, sunt cumva în directa coordonarea noastră, pentru că orice greșeală fac se sancționează, iar orice greșeală mai mare presupune imediata suspendare a dreptului de a mai lua pasageri de la aeroport. Deci ei pot să-și vadă mai departe de meseria lor, dar nu mai au ce să caute să ia pasageri de la aeroport. Uh-huh. Eu astea le iau, de fapt, dar ce am descoperit că foarte puține știu de ele. Deci eu am citit, primul lucru mă duc direct acolo, nu mi s-a întâmplat niciodată să trebuiască să mă întorc să folosesc, iau primul taxi, la revedere. Da, sunt acele situații în care nu găsești taxiuri nici la aeroport. Uh-huh. Când nu găsești taxiuri la aeroport, nu le găsești nici în oraș. Când plouă foarte tare, când e sâmbătă noaptea și se iese de la cluburi și în alte situații de genul ăsta, taxiurile de la aeroport vin și ele mai greu ca oriunde în altă zonă din București. Înțeles. Haideți să vorbim un pic despre companii aeriene. Creșterea asta de 2000 de ani PAN a fost determinată și de companii vechi care și-au multiplicat curse, dar și companii noi care au început să opereze în otopenii. Cum au fost? Câte au venit? Care este? Nu sunt foarte multe companii care au venit noi, în afară de Dnipro Avia și Atlas Jet. Mai avem două companii care au revenit anul acesta. Mă refer la Air Moldova și la TAP Portugal. Mai și Croația? Croația Airlines, care în sfârșit, după mulți ani în care am discutat cu ei să vină, s-au hotărât să vină și se pare că e bine că au venit, e bine și pentru ei, pentru noi cu siguranță e bine. În rest, sunt companiile low cost care au avut o dezvoltare fulminantă și care au dezvoltat foarte, foarte multe rute. Deci acum avem vreo 120 de destinații, o cifră la care nici nu visam acum câțiva ani. Dar nu prea sunt multe intercontinentale. Intercontinentale, în afară de cele care merg către Orientul Apropiat, nu avem. Aici este într-adevăr o problemă, pentru că pe de o parte compania națională nu are rute
nici transatlantice, nici către, să spunem, către Orientul Îndepărtat, iar alte companii nu pot veni foarte simplu, pentru că ar trebui să vină o companie din Europa care să opereze niște rute de niște rute long haul, cum se spune. Ei bine, preferă să opereze aceste rute long haul preponderent de acasă. Lotul a început să zboare din Budapesta. Este o etapă interesantă. Regretăm că n-au venit la noi. Budapesta a fost mai mereu cu câțiva pași înaintea noastră și din punct de vedere al traficului de pasageri erau cu mult înaintea noastră, aveau practic trafic dublu față de noi. Ei bine, măcar din punct de vedere trafic suntem foarte aproape de Budapesta, e posibil să-i depășim anul acesta și iată că deja depășim un concurent la care nu prea ne gândeam că îl vom depăși vreodată, pentru că alte aeroporturi din jurul nostru nu se compară ca trafic, nici măcar Kievul nu este la nivelul Bucureștiului, nu vorbesc de Chișinău, de Sofia și nici măcar de Belgrad, care sunt departe de noi, deși la un moment dat erau foarte aproape, pentru că eram noi mai micuți. Da, da, da. Acum că ați deschis povestea cu Taromo, care nu are intercontinentale, dacă Taromo să cumpere cele trei white body-uri care noi tot ameninți, aveți unde să le puneți în Otopeni? Bun. Hai să vedem că le cumpără sau, mă rog, că le închiriază, că le cumpărați. Sau, mă rog, le ia leasing. Nu prea mai cumpără nimeni acum aeronave decât companiile foarte puternice. Ne vom strădui să le acomodăm pe aeroport. Desigur, există o întrebare asupra operărilor pe destinațiile respective, pentru că spuneam mai devreme că un slot bun pe New York, unde e visul nostru să zburăm din nou direct, așa cum am făcut-o până acum câțiva ani, e destul de greu de obținut. Trebuie să vinzi biletele cu ceva timp înainte, nu te-a pus să zbori de mâine la New York, că avionul e gol. Aici ar fi ceva de spus. Angajații Taroma au dreptul la niște... au niște facilități deosebite prin contractul lor colectiv de muncă, astfel încât mă tem că avioanele vor fi pline cu acești pasageri care plătesc doar anumite taxe, deci... Cu Z clas. Mi-e teamă că avioanele vor fi pline, dar încasările vor fi foarte mici. Aici, până la urmă, e vorba de ceea ce va decide managementul, sau, mă rog, nou management de la Tarom, cu privire la modul cum exploatează aceste aeronave. Altfel, pregătirea unui zbor long haul durează totuși și eu, ca patriot, mi-aș lua cu siguranță un bilet să zbor cu Taromul la New York și nu cu escală prin cine știe ce altă capitală europeană. Sunt sigur că mulți dintre noi ar face la fel și dacă și Taromul va răspunde cu un nivel de servicii pe măsura pretențiilor, atunci lucrurile s-ar putea să meargă bine. Trebuie abordat cu mare atenție acest subiect de către managementul Tarom. Noi ca aeroport nu putem fi decât bucuroși că avem din nou conexiuni transatlantice sau, mă rog, transcontinentale. Am înțeles. Bine, mulțumesc mult. Mai aveam multe de discutat. Da, știu, întotdeauna sunt foarte multe de povestit și abia ne-am încălzit, ca să spun așa. A fost o plăcere să fiu în fața dumneavoastră și sper să ne mai revedem. Și eu sper la fel. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru că ați fost alături și vă invit în săptămâna viitoare. Vom avea din nou un invitat la aceeași oră, marți, la ora 20, la Aventuri în jurul lumii. O seară bună și vă invit să urmăriți în continuare programele emisiunii Canal 33.